Baby, why you call me? Do you feel alone? I know that you miss me, but you are so dumb. You know that I'm here, I'm here. Come when you want. You know I always pray, always pray. Salutare tuturor! Astăzi am schimbat background-ul pentru că sunt acasă la părinții mei. Nu sunt machiată, nu mi-am pus absolut nimic pe tent pentru că astăzi facem un tutorial de make-up. Când vedeți voi acest clip este deja Valentine's Day și m-am gândit să vă arăt propunerea mea de machiaj pentru această zi. Și să dăm bătaie. Pentru început o să începem cu sprâncenele, iar pentru ele voi folosi două produse de la Benefit și anume Precisely My Brow Pencil și Gimme Brow Plus, amândouă în nuanța 3. Așa arată. Ele sunt în varianta mini pentru că le-am primit într-o cutie de Crăciun. Cam așa arată, foarte puțin aranjate, nu vreau să fie excesiv pentru că Valentine's Day noi nu prea îl sărbătorim și dacă îl sărbătorim în casă. Mai departe, pentru ochi o să folosesc baza de la P. Louise în nuanța Rumor 02. O să iau paleta de la Anastasia Beverly Hills Modern Renaissance și o să folosesc nuanța Velvetian Red, asta de aici, în pliu. Mai departe o să folosesc nuanța Red Ochre și o să blenduiesc marginile din pliu. Cu o pensulă curată, blenduiesc marginile. Revin înapoi la baza P. Louise și îmi curăț această zonă. Mai departe, o să folosesc Soft Glam tot de la Anastasia și o să folosesc nuanța Glistering, asta de aici, pe care o să o aplic cu degetul. Cu o pensulă curată curăț marginile. Mă întorc înapoi la paleta Modern Renaissance și folosesc Venetian Red, cel pe care l-am folosit în pliu, și îl pun în interior, puțin de tot, așa, și apoi îl blenduiesc. Cam așa ar arăta machiajul ochilor și aș vrea să pun și o linie de tuș, iar pentru aceasta o să folosesc tușul de la Too Faced, acesta, care se numește Scratch Marker, dar o să fac tuș scurt, ceea ce înseamnă că o să fie doar codița și foarte puțin în interior. Cam așa ar arăta fără rimel și fără partea de jos. Urmează să trec la ten, iar pentru aceasta o să folosesc The Professional, primerul de la Benefit, pe care l-am primit tot așa în acea cutiuță. O să-mi pun puțin pe mână și o să-l întind cu degetele. Ca și fond de ten m-am gândit să folosesc acesta de la Urban Decay, Stay Naked, care îmi place mult de tot. Acesta eu l-am în nuanța 20NN. Înainte să nu uit, o să aplic pe
buze, un balsam buze oarecare ca să îmi hidratez buzele. Mai departe, ca și corector, o să folosesc o combinație între aceste două, și anume Catrice Liquid Camouflage în nuanța 10 Porcelain și Born This Way în nuanța Fairest. Cam așa arată și o să le combin împreună. Mai departe, o să setez tot machiajul cu pudra de la Revolution, pe care încă nu am folosit-o pe cameră, însă să știți că îmi place mult de tot. Se numește Translucent Baking Powder. Mai departe, ca și bronzer, o să folosesc bronzerul de la Benefit Hoola. Mai departe o să folosesc blush și pentru astăzi m-am hotărât să folosesc pe acesta de la Bourjois, pe care eu îl am în nuanța 16 Rose Cup. Iar ca iluminator m-am hotărât să folosesc acesta de la Catrice, care este în acea ediție limitată de care tot v-am povestit. Apropo, a apărut din nou pe Pink Panda, dacă doriți să vă uitați. O să vă las link în descriere cu modelele pe care le mai găsesc la momentul la care postez clipul. Se numește Glow in Bloom 01 Jasmine Blossom. O să facem linia de jos a ochilor și acolo cu o pensulă o să folosesc Red Ochre. Și cu o pensulă curată blenduiesc. În interior, pe linia apei, o să folosesc creionul de la Colourpop BFF Cream Gel Liner în nuanța Piggy Bank, acest movuliu roziu. O să adaug puțin de fard din acesta de la Stila în nuanța Palette Baby pe pleoapă. El se vede foarte, foarte frumos atunci când bate lumina. Mai departe folosesc iluminatorul pentru a ilumina arcada și colțul intern al ochiului. Ca și rimel o să folosesc tot de la Benefit Roller Lash, care îmi place destul de mult, dar trebuie să folosesc mai multe straturi și după o perioadă de timp se transferă. Ca și creion de buze o să folosesc creionul de la Essence Soft Contouring Lip Liner în nuanța 05 Melt Your Heart. Iar în interior o să vin cu rujul de la Avon, care nu știu cum se numește, Legend, nu știu cum, în nuanța Legendary. Rujurile astea care arată așa. Iar pentru final o să setez tot machiajul cu spray-ul de la Becca Skin Love, care arată așa. Cam aceasta este propunerea mea de machiaj de Valentine's Day, cu ruj roșu, cu nuanțe de roșu și așa mai departe. Fug să-l pupicez pe Claudiu, să-i spun cât de mult îl iubesc și apoi să scot la o întâlnire romantică în curte. Sper că v-a plăcut acest clip, nu uitați să vă abonați canalului, să-i dați un like videoclipului dacă v-a plăcut, iar în secțiunea de comentarii vă invit să-mi spuneți ce părere aveți voi despre acest machiaj. Până data viitoare, aveți grijă de voi, vă pup, toate cele bune, bye!
me, but